Sega. Salutare și bine am găsit la GTA San Andreas Multiplayer. Suntem la drift. Bun. Suntem cu Sultanul pentru că mașina bună de drift. O să mai facem curse și o să mai distrăm. Momentan nu avem pe nimeni. Noi încercăm să filmăm niște Minecraft, dar aveam microfonul oprit. Adică din setările frapsului pentru că l-aveam... am uitat să pornesc microfonul din fraps, știți? Că am zis video să fac ceva. Da? Și acum filmăm, nu știu câte minute o să fac acest videoclip. Cred că maxim 4-5 minute, nu știu. Maxim 5 minute, pentru că nu mai pot. Serios că nu mai pot. Bun. Hai să ducem și noi la Juju, că vreau să ne distrăm puțin. Hai că nu e nimeni. Asta e o metodă de speed. Oh my god. Trebuie. Stai. Oh fuck. Oh fuck. Oh fuck, oh fuck, oh fuck. Vedeți ce distractiv e la Juju? Și cred că o să mai filmez și cu Adi. Cred că o să mai filmez și cu Adi, dar... Mama. Și aici. Poate cad în picioare. Ce ziceam? Cad în picioare. Ați văzut instantul la... Nu e instantul, nu. Carustele. Vreau să zburăm puțin. Oh, shit. Ce prost. Oh, shit. Deci. Care asta? Da. Și azi mă dă până acum episodul pentru că am avut mici probleme, am spus. Sunt prost. Hai ne ducem din, nu știu. Și, să zburăm de aici cu un Dodo, nu știu, un Dodo. Care Dodo? Știi? Nu, cred că e un Dodo, dar mă rog. Nu prea știu eu să mai conduc avioane, dar, mă rog, avioane. Nu mai știu să le conduc. Fuck! N-am fost atent. Așa. Carustre, uite de aici e bine să încep. Nu știu ce să conducem. Hai în rastre. What the fuck, e papagal? Băi, papagalule. Carustre. Nu, stați liniște, eu n-am luat foc, nu mai fac nimic. Eu când zburam cu voastră am uitat să apăs eu pe 2 ca să... Ok, bun, hai. Oh shit. Bun, hai. Și încă mă ultimul puțin că... Da, ce nu trebuie să putem să putem sau să continuăm cu canalul și cu monitorizarea de alte jocuri. Îmi place. Castel. Mi-a dus să-mi dau un flip la avion, serios, mi-a dus să dau un flip. Oh, fuck. Nu trebuie să ieșim de greu. Ok, stai. Car și să facem ceva. Asta n-am făcut-o.
A, F, O, B. Hai. What? Ce plus? Hai. Deci dacă cad, mă pune direct pe motocicletă. Holy shit. Sau să ne ducem cu mama mea de. Hai să ne ducem cu bicicleta. Să ne ducem cu... Vreau să ne ducem cu... Așa. Vreau să ne ducem cu mountain bike-ul pe Chiliad, că știu eu drumul. Știu drumul. Nu băgăm speed pentru că o să se întâmple ceva groasnic. Și o să spăltați, cred că când pot să apăs așa. Gata, hai. Da, așa mergem mai repede. Deci este ușoară de condus și puteți facem asta, știți? Da, hai, Caran, Stalker. O să facem curant Stalker cu jeepul. M-am obișnuit și eu acum din nou cu sample, pentru că nu știu, acum câteva zile l-am reinstalat și chiar îmi place mult sample. Super mult îmi place, deci aveți capul meu scrie dacă vreți să jucăm. Bun, haideți să ne ducem pe cele de repede cu ăsta. Nu cu mountain bike-ul, cu landscape. Dacă vreau să ajungem și mai repede, ca să se urmă, bine, chiar dacă... Bine, o să în episodul să mai vedeți de 10 minute, nu știu, de 20, de 30 minute. Dar, nu știu, o să stau, știu, o să stau mult la rând, dar nu puteți. Ce fac eu pentru voi? Și o episod de, nu știu, de 10 minute. Opa. Bine că n-am căzut în apă. Dar, lasă.